No, ție, vrei să mergi la munte cu tata? Vreau să merg pe snowboard. Pe snowboard? Uite-te aici așa. Uite-te acolo. Snowboard. Da? Da. Și ce, să te dai pe skateboard? Pe snowboard. Da, acolo o să merg pe zăpadă cu snowboard. Da. Și pe ce altceva îți place să te mai dai? Ia gândește-te. Ia gândește-te. Mie îmi place să merg și pe bicicletă mare. Da? Vorbiți frumos. Mare. Și ia mai gândește-te. Pe ce îți place să mergi? Pe Jungle Gym? La Jungle Gym îți place? De acolo sunt multe tobogane. Da. Și pe care îți place cel mai mult? Ia gândește-te. Ia arată la tata cum te gândești tu. Mie îmi place la aia mici. Da. Arată la tata cum te gândești tu. O să merg așa. Da. Așa și pe șarpe. Și pe șarpe. Da. Asta e mare. Da, foarte mare. Și ție îți place... Ți-a plăcut la bunica în România? Stai numai un picuț. Ți-a plăcut la bunica în România? Bless you! Ok. Vrei să papi? Arată la tata ce ți-ai făcut la degețele. Te-ai lovit? Nu m-am ars. Aoleu. Și te doare? Te doare? Oh, dar e rece. Cine? Aici la pe deget. Ia. Na bun. I love you, Edmund.